Bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să filmăm Among Us. Am scris și în titlu, când am făcut episodul de PUBG, am scris că o să jucăm Among Us. Da, și sunt aici cu vărul meu. Ce faci, bă? Suntem în aceeași cameră, dar nu o să zicem dacă suntem impostori sau crewmate. Și acum așteptăm să intre lumea. Bă, te scot? Îți dau bani? Nu. Bă, da. Am hack. Vrei, bă? Zic dacă poți. Ai văzut? Și așa, la tine nu dă nimic. Aha. Și dacă dă? Facem altfel. Chiar nu dă. Gata, acum cred că o să dea. Dar dă și tu repede. Stai să punem așa. Și golden. Da, e tot bine. Gata? A dat mă la tine. Nu știu dacă mă aud, este bine. Știu că în episodul PUBG chiar nu mă audeam, dar nu aveam la căști, eu nu aveam microfon și na. De-aia. Au intrat doi și au ieșit. Direct. Ce bă, nu sunt bine stările sau nu le place să... Uite, ăsta cred că are. Bă! Ai făcut să mergem prea repede. Și vrei să spun încet? Pune puțin mai încet. E, așa e mai bine. Așa? Aha. Bă, și intrase. Uite, intrase 3. Să poată. Dar acum nu mai intră. Nu intră nimeni. De ce? De ce? Bă, intrați. Hai să dăm un lobby la cineva amândoi. De ce? Mai multă lume. Bine, hai. Stai că intru eu. Ăsta. ZX YQ XQ. Bă, Ce? încet merge. Are speed 1, bă. Și cooldown când omorâm unul. Mamă, bă, cum era ca să ne dă amândoi impostori. Da. Oh. Bă, dar nu mai intră nimeni. Sunt 7. Ai dat 3 impostori sau 2? 2. Gata, intră. Start. Uite, a dat ăla pe privat. Da. M-a intrat încă unul. Cred că e prietenul lui. 1 ori 2 impostori. L-a scos pe unul. După start. 1 second. Bă. 1 secund. Bă, dă start. Gata. Bă, că nu ar. Dă sonorul încet ca să nu se aude. Ce-ai, bă? Bă, task-ul ăsta nu se vede. Acum se vede. Dacă vrei să vezi că eu nu sunt. Bă, albul e suspect. Stă pe loc. Unde ești?
la N-avem admin. voie, n-avem voie să spunem că poate un dintre noi e impostor și... Da. în cap. Da. Bă, ce faci lângă mine? Albu. În electric. Ai văzut pe cineva? Ba, cred... Cu aia trei. Ai văzut? Chian. S. Bă, mie albastru mi se pare suspect. Dă-i și eu. Chian. Scrie Chian. Care e Chian? Adică la albastru. Albastru, nu? Bă, dar ăla, pe ăla l-am văzut. Bă, da, Era cu poate mine. a venit din electric și s-a dus. Păi nu, că era cu mine tot timpul ăla. Deja m-am apucat acum. Asta e. Bă, dar mie merge greu tastatura. Nu știu ce are. Bă, ăștia te-au votat pe tine. De ce? Că l-ai votat pe Chian și era cu noi. If you not Chian, vote red. A, uite. Moare Chian. Și acum te votează pe tine că tu ești sus aia, știi? Da. Bă, nu era, mamă, și era în electric, bă. Cum? Păi eu nu l-am văzut în electric. Bă, e un bug care nu arată. Un Am văzut glitch. și mă era cu mine, în spatele meu era. Cine e ăla alb? Aha. Nu știu, eu l-am văzut mort. Mamă, a venit ăla verde lângă mine. Get rid of red. Vezi? So it's red. Bitch. Vote mei. Red. Votează-te pe tine, că și așa mor. Toți te-au votat. I am not trying to be annoying. Dead. Mamă, nu-mi place, bă, dar abia merge tastatura. Red infidel. Cred că e albastru. Father. Red. Nu știu. Cred că e albastru. Că e... Pe ăla nu l-am văzut deloc. Sarcon. Bă, tu ești. Nu. Și cine? Ia. Tu ești. Ia, bă, ia, arată. Da, bă, și Lime-ul vrea să... Nu zi. Nu zic. Bă, te-ai votat singur. Ce vrei să fac? Cine te votasă? A? Toți. Toți? Da. Hai că eu În afară de unul, bă. Lime, cred. unul. Cine? Lime. Ah. Focă. E prietenul meu acolo. Să vezi ce faci. Nu vină după mine. Bă, am greșit asta. Carot. Facem double kill. Ah, bă, ce-am crezut că facem double kill. Și rămâște aici 3. A, Fugim bă, că n-avem... e albastru ăsta la camere. Ah. Aha. Și camerele unde sunt? Ei, Ești prost? știu. Bă, nu mai e nimeni. A plecat. Pincu era în electric. Bă, sunt doi în Mad Bay. La scan, știi? L-ai omorât? Bă, uite osul lui. Salam aleikum. Salam aleikum. Aleikum salam. Bă, știi ce faci aici? Bă, de-aia sunt aici. Ăia. Bă, Bă, acum arată pe fire 0x chestii de ăștia, bă. Ia, bă, electric. Te rog să te scoate afară. Te rog să te scoate Black. afară. Cine e Black? Bă, nu eu, bă! Ai văzut, bă, ai văzut? Te scoate afară. Scrie și tu, I am not.
Not. Not. I am. Not. I'm going black. Bă, te scot afară, impostorule. Motherfucker. Bă, este carot. Black vent. Tomat betic. Bă, te-am văzut când ai dat vent. Bă, n-au scos. Îl omor. Pune sabotaj ca să nu mai dă pe emergency meeting. Aha. Unde e aici, nu? Unde Da. Aici. Că dacă nu fac călea în două... Păi uite, mă urmărește. Și dă ăsta în cap. Dă ăsta în cap că e cu mine. 0, 5, 0, 1, 2. Bă, cine merge să facă aia, să-l omor, ca să nu mai... Știi? 6, 5, 4, 3, 2, 1... Aș câștigat. Mamă! Salam aleikum. Dacă nu dădeai sabotaj, bă. Dacă nu dădeai sabotaj. Bă, nu mă lasă să iau roșu. Salam aleikum. Complet. GG. Uite, tu ce este cu... A? Tu ce zici ăsta? Red? Bă, cât pink am, mamă! Ce? Uite-te cât pink. Bă, eu am doar 50. E normal. Ei, eu de ce am 2500? Bă, 1800, gata, acum e mai bine. 450. Bă, Data să asta dau dura start. tot. Gata, start. Este... Bă, nu arăta. Din nou sunt. Tu ești. Bă, tu ești, bă. Bă, nu mai zici cine e. Tu chiar ești. Tu ești, nu? Bă, vino că caută cineva să mă ia. Hai să stăm împreună. Dă seama cum să te văd mort. Bă. Pink vent. Minți. Ba da, bă, pink vent. Hai să dăm acolo. Nu, bă, yellow. Ce yellow, bă? Erau cu mine. Ce yellow, faci, bă? Stai, bă. Yellow s-a dus aici. Bă, yellow s-a ascuns ca să ne omoare. Ține-l acolo. Yellow. Bă, unde e? E în spate, vrea să ne omoare, bă, yellow. Bă, ce e la asta? X? Da, vezi? Ce e așa? Bă, du-te. Bă, unde e în spate? Unde? Era în spate, bă, Bă, yellow. a dat vent. Hai da. Yellow. Yellow had vent. Justin Bieber. Scrie, bă, și tu. Yellow. Yellow, bliatu. Am skip. Bă, le dau skip. Bă! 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 A ieșit. El El era. Nu ne arată. Ba Ba da, el era. Bă, roze. Ăla roz. Că a dat skip. Bă, du-te și apasă butonul. Nu a pus, bă. Du-te. Că mă omoară pe cineva. Mă duc să-l caut. E aici cu mine. Fii atent că te Jos. omoară. Uite-l. Bă, rozul e aici. Ce faci?
Tu ești blue? Mm-mm. I'm not. Pink! 100% ele, bă. 100%. Orange? Nu, pink. Bă, știi ce scriu? Bă, nu carotă ăla. E pink, balea aia. Ce face ăștia? Am scris, bă, dacă nu e pink, să mă votează pe mine. Pink! Pink. L-au votat pe carot, bă, deci parcă el e. Bă, Bă, nu e carot. știu. Vezi, bă, handicapaților, pink. Bă, du-te și apasă pe buton. Bă, stai aici, că pink vrea să te omoară, cred. Stau cu tine, hai. Uite. Bă, vrei să mă omoră? Hai, că s-a trecut, bă. Bă, a dat vent. A dat vent. Vino și apasă. Bleat! Cum se chema aia unde am fost noi? Mad Bay. Zic că a dat vent în Mad Bay. De acolo, din Mad Bay. Bă, pe cine votează ăștia? Pe mine, cred, să Pink sau pe tine. și pink. Bă, dacă e pink, e pink. Bă, dacă e pink... It's red. Auzi, bă, ce prost. Bă, stai. Aha, acum ăla e. Nu, bă, a dat vent. Bă, uite cât m-a votat pe mine, 3. Bă, și pe pink? Uite. Prostule, bă! Păi cum? A intrat și cred că a dat vent. Nu l-am văzut, nu mai dat vent. Uite, acum ne urmărește doi, toți. Gata, bă, pe mine nu mă mai votează. Acum te votează toți pe tine. Că au văzut că am împușcat acolo. Unde? La mașina aia sau ce e? Am și aici. Pium, pium, pium. Pium, pium, pium. Hold up. Wait a minute. Zone 2. Rapapapapa. Hold up. 1 minute. Uite tapa. Bă, cred că a murit cineva. Nu știu. Bă, 100%. De ce? Că nu mi-au... Bă, Bă, albu și maro e la mine. ceapă. Ce, bă? Albu și maro e la mine. Păi și eu sunt cu tine. Uite, acum au plecat, ai văzut? Bă, îmi dă mesaje. Bă, security... Nu, acolo, bă. Cum se Eu cheamă, la sunt cameră, un e electric, cineva. bă. Mai filmăm doar meciul ăsta, bă, și după aia închidem și noi video. Mamă, lasă-mă cu mesajele tale și cred că l-ai m-a dat vent. Bă, albastru mă urmărește, bă, nu știu ce are cu mine. Crede că ești impostor. Nu. Sau vrea să te omoare. Bă, că sunt împreună. Ia. Acolo, în cafeterie. Bă, dacă vine unul la mine, Ce? bă, albastrul ăla e la mine. Bă, e verde! M-a omorât! Nu trebuia să zici! Bă! Bă! Lime! Gata, că a zis. Verde, verde, verde.
Uite bă și pe ăsta votez, bă. Bă! Lime! Eu nu sunt! Spune bă, dacă nu ești tu, ți-l omoară pe Bă, am ăsta, pe Lime. scris! I was with blue. Bă, pe mine m-au votat, bă, handicapații. O să vedem cine câștigă și gata. Terminăm video. Hai bă, după ăsta. Hai după Să ăsta. văd că omoară pe cineva. Sare în vent. Bă, e singur și face ăsta. Ești, bă! Ce scrie? Yes, slime. What the fuck are you doing? Așteaptă să vină Yeah, cineva. I'm done. Dar să uite cineva pe cameră. Ajută. Ce? Bă, auzi dacă ai terminat task-urile. Hai să le terminăm. Eu l-am terminat. Bă, aici mă enervează. Cât trebuie să stau? Doar repeși pe un buton și atât. Mamă. Bă! Gata, bă. Câștigăm. De Pe ce? Lime. Uite, scrie Lime. How? Faking task. Este, bă! Este! God fake task. Lime. Da, bă, ești terminat să task-urile și ele Sure. încă era acolo. I'm just vibing in her. Vedeți, bă, proștilor, că el era. Vibing. Nu știu de ce m-a omorât pe mine. Da, ce, Ah, că bă, e da, impostor. Da, uite să. Ești prost. Bă, la tine arată pălăriile. Ce părere? Ăștia. Arată și la tine. Gata, l-au votat, bă, toți. S-a votat și singur, ești prost. S-a votat și singur. Gata și ăsta a fost video. Vă rog să dați un like și un subscribe. Pa!